Aha. Vine ceva frumos. Hai să luăm copilul repede de la școală. Salut, tata. Ce faci, tata? Bine. Da, așa. Bine, tu? Uite, am venit să te iau de la Davis. Ce face? Nu vine cu noi? Zic că vine taică-su. Da? De te pup. Ce faci? De ce filmezi? Tat. What? Ce puți? Avea loc să te iau cu tati. Te pup, te iubesc, tati. Ne vedem de seară. Da. Ne vedem de seară, da? Da. Ciao. Pa. Hai să mergem la servici. Treci, domnule, treci. Gata, am ajuns și la prima firmă, unde remorca va rămâne aici. Băi, da, nu pot să vede foarte urât stabilizarea video. Va trebui să decuplăm și va rămâne aici, nu? E bine. Ce avem noi aici? Avem cereșe din mai în luna iunie. De fapt, ce iunie? Că suntem la sfârșitul lui iunie, începutul lui iulie deja. Mai avem o săptămână. Ok, let's go. Bogăție, tată, bogăție. Bogăție. Uite ce mici sunt astea. Ce petici și negre sunt. Și gata, am încărcat și camionul și remorca. Și acum mergem către casă. Către casă. Liber, liber. Aici un pic mai greu. Dar a ieșit. Let's go! O nouă zi frumoasă la poștă. Băgăm aici picioare. Da. Și pe bestiuța. Și cam așa arată fiecare dimineață unui șofer.
faci, tati? Ce faci, iubita? Bine, mergem să ne plimbăm. Unde mergem? Hai că facem un vlog nou. Unde mergem? Mergem cu bicicleta? Așa se speriați de bombe, oricum nu știu că așa să faci tu vlogul ăștia de... Poftim? Nu știu că așa să faci vlogul ăștia de să speriați de bombe. Facem pentru noi, iubita mea. Facem să vedeți voi peste ani și ani când sunteți mari, tata. Când vei fi mare, te uiți, știi? Ce făceai cu tate și cu... Soția. Uite cum o purta mama cu părul, uite cât a părut mama cu păr. Ia uite ce șapcă și ce îmbrâncăminte dea mama. Chill! Uite ce bicicletă ți-a făcut tate când erai tu. Cât ai acum, tate? Poftim? 11. Câți ani ai? 11 ani jumate deja. Mai sunt 6 luni și vine ziua ta. Fix 6 luni. Și cât face? 12 ani. 1 cu 2. Bărbat mare, îl însurăm. Iubita, tu ce faci? Da, ne pregătim să plecăm la plimbare. Facem turul Augsburgului. 4 inși pentru uza. Titi, ce faci, mă? Am ieșit la plimbare în turul Franței. Uite ce faci. E bine? Îți plac? S-a curentat, a pus mâna pe cablu. Cu telefon ai pus, nu? S-a auzit? Mai că m-a aruncat la pământ. L-ai filmat? Eu filmam caii, dar nu te-am prins exact cât. Dar cu ce ai atins? Cu telefonul sau cu mâna? Cu brățara, cred. Cu ce? Care îți place, iubita? Care e mai frumos? Ala. Ala? Am găsit un lac în mijlocul pădurii. Uite ce frumos este. Iubita, ce faci? Ana? E chiar frumos, tati, nu? Mama, ai apă rece cu tine? Mai umplu părul. Te speli la cap. Trebuie să mă spăl la cap, nu? Da. Mă speli tu de seara? Uite să te spăl pe tine și tu pe mine, da? Mama, dai în loc. Ia să te duc pe asta, vezi pe tine. Uite, au venit de aia mari. Vai de mine, uite ce mari sunt. Vezi, iubita? Să mă cați, mama. Mai aveți ceva să le dăm să mănânce? Să vină pe... A? Tati, vezi pe aia mari mai la fund, cum stau? Dar nu ți-a plăcut cu bicicleta ta pe aici? Ba da.
Foarte mult. Ia uite-l pe Țiții. Bravo, Țiții! Ce iubita mea? Cu bicicleta asta? În cămașă? Dar nu știu ce cauți cu bicicleta asta pe aici. Uite cine s-a pregătit bine. Da. Tati, dacă vrei, tu poți să cobori pe aici. Hai mă, tata, ce? Ce să fac? O filmare, nu pot. Cum să faci asta? De ale lui Clint. Hai pe un drum, că știu eu. Marfa asfaltat ca în palmă. Da, mă, și ce are? Pun bicicleta aici, face poză, nu? Pe aici, uite, pe aici în față, mai avem puțin. Ciao. Un pic, iubita mea. Ce faci? Ți-e frică? De ce? Nu tună, iubita mea. Mama, tună? Tună, mami? Ce faci, iubita? Este bună? Este loc chiar în față, scări. Mai e mult?